Records, nigga. Haide să începem cu începutul. Ovidiu Rare și eu nu sunt ultimul. Sunt aici să îl distrug pe distrusul. Agron 75, el este sub nul. Dacă tu ești evreu, eu sunt Hitler. Mereu produci record pe scara Richter. Joci ping-pong la Motambec, ești într-o criză. Deci mai bine bagi furculița în priză. Ai chemat-o la tine, a zis hai că vin. Nu știai că pe laptop poți să-ți vezi gin. Te iei de canalul meu, dar ai uitat cine teroriza copiii prin parc. Vezi, eu te consider o dovadă vie că doar femeile au loc în bucătărie. Am aterizat ca să vă dau pe spate. Ovidiu Rare își dau dovezi de maturitate. Nu sunt materialist, nici idealist. Mă consider ca fiind un om realist. Uneori mai dau dovezi de narcisism, dar niciodată un anarho-capitalist. Să vorbim puțin despre canalul tău. După ce termin cu tine o să arăți cam rău. Primești respect pentru ceva ce nu faci. Efortul tău e nul, deci mai bine taci. Dacă nu-l aveai în spate pe editor, nu apăreai pe niciun alt monitor. Niciodată n-am fost genul să cred în zei, dar conținutul tău m-a găsit rugându-mă la ei. O să zi atât de des încât credeam că ai murit. Ești tare pe YouTube, canalul tău a ruginit. Încerc să îmi dai dis, dar nu ai abonați ca mine. Vrei să schimbi numele, Ovidiu Rare și nu mai ține. Ai multe familii pe care tu le-ai cumpărat. Vrei să fii independent, dar cu Mihai tu dormi în pat. Te invers de mine, dați-vă frica pe față. Să zici că vrei să mai faci un fidget spinner de gheață. Ai mulți prieteni, dar cu toții te-au abandonat. Și-o dat seama că nu ai primit bilet de la Lipam. Mi-ești inferior la saburi și de toate, nici măcar nu-l pot numi cu conținut de calitate. Ești disperă, n-ai abonați, vrei faime de la mine. Se pare că ai uitat cum să mai faci versuri și rime. Stai și încerci să câți mai bine te duceai la școală. Știu că tu nu îți dai seama, te bag în benga boală. Ești singur, n-ai prieten, o cioră hermafrodită. Mă jur cu fața aia, n-ai cum să îți faci iubită. Eu merg pe bave, mă droghez, beau un pahar de rom. În timp ce tu stai acasă și desfaci Kendama Chrome. Poți să te dai bătut, hai frate, nu mai încerca. Știi prea bine că rap battle-ul nu îl vei câștiga. Ai nevoie de idei, vrei să colaborezi cu mine, dar canalul tău e mort și știi și tu asta prea bine.